spatele fiecărui început reușit stau oameni care aleg, zi de zi, să fie implicați cu adevărat. Fiecare copil vine cu emoțiile lui, cu ritmul lui, cu întrebările lui. La început de drum are nevoie de răbdare, de atenție, de un adult care îl vede și îl înțelege. Mă numesc Lungana Maria și sunt profesor pentru învățământul primar la Liceul Ortodox Sfântul Nicolae din Zalău. La Liceul Ortodox Sfântul Nicolae din Zalău, în fiecare zi se conturează ceva esențial. O literă învățată cu încredere, un exercițiu dus până la capăt, un curaj care prinde contur. Aici, copiii învață să aibă încredere în ei, să încerce din nou, să descopere, să se bucure de fiecare pas făcut pe cont propriu. Pentru că încrederea dintre copil și noi este începutul oricărei reușite. Înscrierile sunt deschise. Alege un început în care implicarea este vizibilă și constantă, unde fiecare copil este susținut, îndrumat și încurajat zi de zi.